Haideți să ne scufundăm în povestea uneia dintre cele mai fascinante figuri din literatura lumii, legendarul rege maimuță Sun Wukong, eroul epopeei chineze Călătorie spre vest. Și credeți-mă, nu e doar o poveste despre un rebel, e mult mai mult. E o luptă epică între natura pură, sălbatică și nevoia de disciplină spirituală. Iar descrierea asta, ei bine, îi vine mănușă. Sun Wukong nu e deloc un erou clasic, din ăla perfect. Nu, el e o forță a naturii. E un amestec de egoism pur și eroism absolut și tocmai combinația asta îl face atât de memorabil și, sincer, atât de actual. Și ca orice legendă care se respectă, povestea lui începe cu o naștere de-a dreptul spectaculoasă pe muntele florilor. Partea cea mai tare? El nu are părinți. Pur și simplu apare. S-a născut direct din energia cosmică, un concept de bază în filozofia daoistă. E o creație a pământului și a cerului, un produs al forțelor naturii, liber de absolut orice regulă a societății sau a familiei. Și, evident, nu ia mult să devină șeful. Se aruncă printr-o cascadă, descoperă un adăpost perfect pentru tribul lui de maimuțe și, prin curajul ăsta, își câștigă tronul. Și, cu o aroganță care îl definește, își pune singur titlul de Chipeșul rege maimuță. Dar viața asta perfectă de rege nu-i de ajuns. La un moment dat realizează că e muritor și frica asta de moarte devine o obsesie, așa că pleacă. Ăsta e momentul cheie, pentru că îl transformă dintr-un rege local într-un călător spiritual și de aici începe cu adevărat marea lui aventură. Și, surpriză, reușește! Găsește un maestru daoist care îl învață toate secretele universului, inclusiv faimoasele 72 de transformări. Dar aici vedem și marea lui problemă, orgoliul. Pur și simplu nu se poate abține să nu se laude cu puterile lui. Și cu asta încalcă o regulă de bază. Adevărata putere nu face gălăgie. Așa că da, obține puteri divine, dar nu și mintea să le poată controla. Acum să trecem la capitolul următor. Pentru că, după cum era de așteptat, temperamentul ăsta exploziv îl aruncă direct în conflict cu însăși ordinea universului, adică cu zeii din curtea cerească a împăratului de Jad. Împăratul de Jad, ca să-l liniștească, îi oferă o slujbă de nimic. Practic, îl face un simplu grăjdar. O insultă totală pentru ego-ul lui Wukong. Și răspunsul lui? Își ia singur un titlu care sfidează întreaga ierarhie divină. Asta ne arată perfect aroganța lui. El nu voia doar să fie recunoscut, voia să fie egal cu zeii supremi. Și, culmea ironiei, ce slujbă îi dau până la urmă? Paznic la livada sacră, locul unde cresc piersicile nemuririi. Și după cum se vede, nu vorbim de orice fel de fructe. Cele mai puternice dintre ele îți oferă o viață la fel de lungă ca a universului. Și ce credeți că face un rebel pus să păzească cea mai mare tentație din univers? Exact. Nu doar că gustă, le devorează pe cele mai valoroase, asigurându-și singur nemurirea și sfidând, practic pe față, întreaga autoritate a zeilor. De aici, totul o ia razna complet. Se furișează la banchetul zeilor, se îmbată, bea și elixirul nemuririi și, când e descoperit, nu fuge. Nu, declară război, singur, împotriva întregii armate a cerului pe care o și învinge. După ce ai dat peste cap întreaga ordine a realității, era clar că pedepsa trebuia să fie pe măsură. Problema era că nu putea fi ucis, așa că trebuia găsită o altă soluție. Și cine intervine? Buddha însuși. El este singurul care îl poate opri. Îl păcălește și îl închide sub un munte. Nu pentru un an, nu pentru 10, ci pentru 500 de ani. O eternitate, practic, menită să-i zdrobească orgoliul și să-l facă să se gândească la ce a făcut. Dar povestea, evident, nu se termină aici. După o jumătate de mileniu de stat sub un munte, îi se oferă o șansă la mântuire. Și aici vedem o schimbare majoră, trecerea de la căutarea puterii personale specifică daoismului la calea budistă a slujirii și a compasiunii. Este eliberat de un călugăr sfânt, Tang Sanzang, dar cu o condiție foarte clară, să-și folosească puterile imense nu pentru el, ci pentru a-l proteja pe călugăr în misiunea lui de a aduce scripturile sfinte budiste în China. Pentru prima dată în viața lui, regele maimuță trebuie să asculte și să servească un scop mai mare decât el.
Dar cum controlezi o forță a naturii? Ei bine, tot cu magie. Primește pe cap o bentiță de aur care devine un simbol extraordinar pentru ceea ce budiștii numesc mintea maimuță, adică fluxul ăla haotic de gânduri și impulsuri pe care toți îl avem. Când Wukong o ia razna, călugărul rostește o mantră, bentița se strânge și durerea îl forțează să învețe disciplina. Și nu sunt singuri în călătoria asta. Pe drum li se alătură 6 discipoli, fiecare mai ciudat ca celălalt. Un porc care reprezintă lăcomia, un căpcăun de râu care simbolizează ignoranța. Împreună formează o echipă complet atipică, un fel de microcosmos al slăbiciunilor umane în drumul spre iluminare. Iar unul dintre cele mai mari teste ale transformării lui este întâlnirea cu demonul schelet. Sun Wukong, cu ochii lui speciali, poate vedea că e un demon, dar maestrul său, călugărul, care e plin de compasiune, dar și naiv, vede doar niște oameni nevinovați pe care Wukong îi ucide. Acest conflict între ce vezi cu ochii divini și ce simți cu inima de om este o temă centrală a poveștii. Și cu asta ajungem la actul final, unde toată această călătorie plină de greutăți ajunge la o concluzie de-a dreptul transcendentă. Aici vedem cât de mult s-a schimbat. Chiar și după ce maestrul său îl alungă pe nedrept, crezând că a ucis oameni nevinovați, Wukong află că acesta e în pericol de moarte și se întoarce fără să stea pe gânduri. Rebelul egoist a devenit în sfârșit un protector loial. Misiunea a devenit mai importantă decât orgoliul rănit. La finalul călătoriei, toți își găsesc mântuirea. Pentru tot ce a făcut și pentru evoluția sa, Sun Wukong atinge cel mai înalt statut posibil, devine un Buddha. Și titlul său, Buddha biruitor în conflicte, este perfect. Nu se referă la luptele cu demonii, ci la cea mai grea luptă dintre toate, cea pe care a câștigat-o cu el însuși. Ok, povestea are peste 400 de ani, dar relevanța ei culturală pare să fie mai puternică decât oricând. De ce? Sun Wukong a devenit un arhetip global. De la Son Goku din Dragon Ball, care este practic o adaptare directă a lui, până la nenumărați alți eroi din filme și manga, influența lui e uriașă. El a devenit simbolul spiritului liber care învață ce-i disciplina, al puterii uriașe care își găsește un scop nobil și este dovada clară că o poveste despre lupta interioară dintre haos și ordine este, cu adevărat, nemuritoare.